În Evanghelia după Luca, la capitolul 6, și vom citi de la versetul 27 la 45. Sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos, Luca 6, de la versetul 27. Dar eu vă spun vouă care mă ascultați, iubiți pe vrăjmașii voștri, faceți bine celor ce vă urăsc, binecuvântați pe cei ce vă blestemă, rugați-vă pentru cei ce se poartă rău cu voi. Dacă te bate cineva peste o falcă, întoarce și pe cealaltă. Dacă ți-a cineva haina cu sila, nu-l opri să-ți ia și cămașa. Oricui își cere, dă-i, și celui ce ți-a cu sila ale tale, nu-i le cere înapoi. Ce voiți să vă facă vouă oamenii, faceți-le și voi la fel. Dacă iubiți pe cei ce vă iubesc, ce răsplată vi se cuvine? Și păcătoșii iubesc pe cei ce iubesc pe ei. Dacă faceți bine celor ce o fac bine, ce răsplată vi se cuvine? Și păcătoșii fac așa. Și dacă dați cu împrumutul acela de la care ne dăjduiți să luați înapoi, ce răsplată vi se cuvine? Și păcătoșii dau cu împrumut păcătoșilor ca să ia înapoi întocmai. Voi însă, iubiți pe vrăjmașii voștri, faceți bine și dați cu împrumut fără să ne dăjduiți ceva în schimb, și răsplata voastră va fi mare și veți fi fiii celui preanalt, căci El este bun și cu cei mulțumitori și cu cei răi. Fiți dar milostivi, cum și Tatăl vostru este milostiv. Nu judecați și nu veți fi judecați, nu osândiți și nu veți fi osândiți, iertați și vi se va ierta. Dați și vi se va da, ba încă, vi se va turna în sân o măsură bună, îndesată, clătinată, care se va vărsa pe deasupra. Căci cu ce măsură veți măsura, cu aceea vi se va măsura. Le-a spus și pilda următoare. Oare poate un orb să călăuzească pe un alt orb, nu vor cădea amândoi în groapă? Ucenicul nu este mai sus de învățătorul lui, dar orice ucenic desăvârșit va fi ca învățătorul lui. Dar de ce vezi tu paiul în ochiul fratelui tău și nu te scubă gara de seamă la bârna din ochiul tău? Sau cum poți să zici fratelui tău, frate, lasă-mă să scot paiul din ochi, și când colo tu nu vezi bârna din ochiul tău? Fă țarnicule, scoate întâi bârna din ochiul tău și atunci vei vedea de slujit să scoți paiul din ochiul fratelui tău. Nu este niciun pom bun care să nu facă roadă rea și niciun pom rău care să facă roadă bună, căci orice pom se cunoaște după roada lui. Nu se strâng smochine din spin, nici nu se culeg struguri din mărăcini. Omul bun scoate lucruri bune din vesteria bună a inimii lui, iar omul rău scoate lucruri rele din vesteria rea a inimii lui, căci din prisosul inimii vorbește gura. Până aici cuvântul sfânt, și mulțumim Domnului Iisus pentru cuvintele a rostit și pentru că au ajuns până la noi. Să ne dea Bunul Dumnezeu harul în minutele următoare să putem crede ce-i scris și apoi toată viața să putem trăi. Amin. În cuvintele acestea, Domnul Iisus Hristos prezintă comportamentul fiilor celui preanalt, așa cum am citit în versetul 35, și vă rog să folosiți scripturile. Și Domnul spunea, veți fi fiii celui preanalt, dar tot aici este prezentat comportamentul celor ce nu sunt fiii celui preanalt și nu vor să devină fiii celui preanalt, numiți în text păcătoși. Aș vrea să țineți cont de la primul verset citit de spusele Domnului. Dar eu vă spun vouă care mă ascultați. Adică, în primul rând, trebuie să fim atenți, să fim cu luarea minte și să fim dintre cei care vor să-L asculte pe Domnul. Că întâi Domnul pune în noi voința și apoi înfăptuirea, cum spunea Apostolul Pavel la Filipeni, capitolul 2. Așadar, există două categorii de oameni și pentru vecii vecilor vor fi două categorii de oameni. Fiii celui preanalt, ce vor constitui familia cerească, va fi, cum scrie în Apocalipsa 21, cortul lui Dumnezeu cu oamenii, și ceilalți păcătoși trimiși cu diavolul la altă locație. Cele două categorii sunt menționate și în Psalmul 1. Scrie despre cei dintre care am dorit să fim, că nu
se duc la sfatul celor răi, nu se așează oriunde cu păcătoșii, ci au alte preocupări. Și ei sunt comparați și aici, și în textul citit, cu un pom care nu numai că face roadă bună, orice vreme ar fi, nu încetează să aducă roadă. Și spune psalmistul, nu tot așa este cu cei răi. Iar finalul, versetul 6, notează destinul, căci Domnul cunoaște calea celor neprihăniți, dar calea păcătoșilor duce la pieire. Să privim pe rând la aceste două categorii, urmând ca apoi să observăm efectele produse de cele două stări. Să luăm spusele Domnului, așa cum le-am citit din Luca, capitolul 6, de la versetul 27. Iubiți pe vrăjmașii voștri, faceți repede socoteala dacă cineva v-a făcut rău și sunteți ispitiți să-l considerați dușman, nu prieten. Putem găsi ceva bine ce l-am putea face. Cum spune la Romani, la capitolul 12, de la versetul 17. Nu întoarceți nimănui rău pentru rău, urmăriți ce este bine. Adică să căutăm de ce ar avea nevoie. Versetul 20. Dacă, de exemplu, constatăm că nu are mâncare, este foame, îi dăm mâncare. Dacă este sete, îi dăm să bea. Spunea un frate că avea efectiv un dușman care pe vremea comunistă îi făcea multe rele la serviciu. Și lucra undeva în afara localității, era un punct de lucru acolo. Și a fost sunat că și copilul lui este grav bolnav și trebuie dus urgent la spital. Și așa s-a întâmplat că n-avea nimeni mașină acolo la poarta acelui punct de lucru, numai fratele nostru. Și respectivul fiind nevoit a zis, nu mă duci până acasă, că îți plătesc. Și fratele s-a gândit, acum am ocazia să-i fac un bine. Și l-a purtat și la spital și peste tot. Și evident că la urmă n-a vrut să ia bani ca să facă un bine care să-l coste. Spune mai departe textul nostru, binecuvântați pe cei ce vă blastemă. Nu știu cine a învățat să blasteme, dar știu cine ne-a învățat pe noi să binecuvântăm. Și asta o putem face în prezența sau în absența lor. Când suntem numai noi și vorbim înaintea Domnului sau când suntem cu alții. Se va vedea din cuvintele noastre dacă suntem fiii celui prea înalt sau nu suntem. Prin ceea ce rostim pentru cei ce au vorbit rău de noi sau chiar ne-au blestemat. Mai departe, iată recomandarea Domnului. Rugați-vă pentru cei ce se poartă rău cu voi. Cu alte cuvinte, să faci tot ce s-ar putea face pentru cineva care este rău, păcătos, care îți chinuie viața într-un fel sau altul. Fie că te înțeapă așa ca pe Nina, fie că îți face rău direct sau indirect, cum a fost în cazul lui Saul cu David. Atunci când ai prilej, cum spune și la Galateni, capitolul 6, să faci bine tuturor, încep cu frații, treci la cei de afară și nu te uiți că ți este prieten sau dușman, să ai același comportament. Mai departe, dacă te bate cineva peste o falcă, întoarce și pe cealaltă. Chiar așa? M-am oprit.
Dacă îți ia cineva haina cu sila, nu-l opri să-ți ia și cămașa. Oricui își cere, dă-i. În sensul de a-ți arăta bunăvoința, nu în a nu-i da că ți este dușman, să nu înțelegi greșit aici că trebuie să dai totul la cerșetor neserios. Și celui ce ți ia cu sila ale tale, nu-i le cere înapoi. În cuvintele acestea, Domnul a cuprins aproape toate capitolele posibile. Și dacă se va ivi altceva, avem undă verde să facem tot binele, cu cuvântul sau cu fapta, cum scrie la Coloseni 3, și să-l facem așa ca pentru Domnul Iisus Hristos. Nu doar să facem un bine și să fie, cum zice Solomon la Eclesiastu, nedesăvârșit. Să facem un bine după modelul lui Iosif din Cartea Genesa, vă citesc din capitolul 50, când frații lui s-au temut că nu mai este tata care să pună o vorbă bună. Iosif le-a spus, citesc de la versetul 19, fiți fără teamă. Voi negreșit v-ați gândit să-mi faceți rău. Deci iată, aplicația. Fiți dar fără teamă, repetă în versetul 21, că ce vă voi hrăni pe voi și pe copiii voștri și am îngăiat și le-am bărbătat inimile. Da? Este o frumusețe să te poți purta așa. Să nu faci diferență între faptele oamenilor. Ca nu cumva să devii selectiv, bun cu unii și rău cu alții. Pentru că spunea Domnul Iisus Hristos aici, Luca 6, versetul 35, că Dumnezeu este bun și cu cei nemulțumitori. Vă rog să observați, sunt unii nu-s răi, numai nu știu să-ți mulțumesc pentru binele făcut. Dar alții sunt chiar răi, dar Dumnezeu și cu cei răi este bun. Vedeți câtă stricăciune este acum pe pământ? Și cum Dumnezeu le dă viață, sănătate, ploaie, pâine. Și-ar vrea să le dea și mântuirea dacă s-ar întoarce la Domnul cu inima curată. De ce face Dumnezeu așa? Este o singură explicație. Pentru că aceasta este natura Lui. Este bun. Și ascultați-mă ce vă spun acum. Comportamentul față de cei răi, față de vrăjmași, ne va descoperi dacă suntem sau nu născuți din nou, dacă avem sau nu natură divină. Pe vreme bună nu se vede dacă e spart acoperișul, dacă are pânza de la cord găuri, dar la vreme rea se vede. Aceasta este diferența, așa este scris aici, versetul 35. Astfel veți fi fii celui preanalt, adică dovedind că ne asemănăm cu el. Spune a doua Petru, capitolul 1, că Dumnezeu ne-a pus la îndemână ceea ce e necesar ca să putem deveni așa. Citesc 2 Petru, de la 1 la, începând cu versetul 3, capitolul 1. Dumnezeiasca lui putere ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia prin cunoașterea celui ce ne-a chemat prin slava și puterea lui, prin care ne-a dat făgăduinții lui nespus de mari și scumpe ca prin ele să vă faceți părtași firii dumnezeiești. Deci iată dovada că avem aceeași natură, că suntem născuți din Dumnezeu. Se vede, repet, în raport cu cei răi. Și dacă ar fi să mai adaug ceva, spune aici în versetul 38 și 37, nu judecați și nu veți fi judecați, nu osândiți și nu veți fi osândiți, iertați.
De ce vezi tu paiul nu cu fratelui tău? Dar chiar dacă n-aș avea vreun pai, să pot să iert, să fiu, cum scrie aici, versul 36, fiți dar milostiv, după cum și Tatăl vostru cel ceresc este milostiv. Am fost neplăcut surprins zilele astea și de mai multe ori mi s-a întâmplat asta în viață, să stau de vorbă cu frați și surori și să îndemn să ierte, să se împace și să aud replici, nu merită, ba chiar nu vreau. Și eu le mai spun la unii, dar tu ești tot din neamul lui nu vreau? Nu vrei să devii copil al lui Dumnezeu? Nu vrei să ți se schimbe natura? Nu vrei să fii desăvârșit? Spune versetul 40 din cele citite, de aceea am vrut să le citesc mai multe. Ucenicul nu este mai pe sus de învățătorul lui, dar orice ucenic desăvârșit va fi ca învățătorul lui, care pe cruce fiind, pe nedrept, vândut de un colaborator, părăsit de toți ceilalți, spunea pentru toți, Tată, iartă-i. Așa a făcut și Ștefan, care a văzut pe Fiul lui Dumnezeu și dacă vreți să-L vedem și noi, trebuie să facem și noi așa. Dar am întâlnit, insist asupra aspectului de a nu judeca, oameni care se silesc să facă bine și ei să fie credincioși, dar nu se prea pot abține să nu judece pe alții. Să nu spună cât sunt de răi în raport cu ei. Și asta nu face bine, că nu ne putem ruga pentru ei în timp ce îi judecăm. Ca ne ruga înseamnă să cerem lui Dumnezeu să nu-i mai judece, să ierte. Și Dumnezeu ne testează. Aș vrea să vă amintesc un caz și mi s-a părut foarte interesant. A vorbit Domnul unui frate, du-te la mama ta, că acum îi dau un test înainte de a asculta rugăciunea pentru sora ta. Dacă va lua testul, rugăciunea va fi împlinită și va avea ce a dorit. Dacă nu, se va amâna cel puțin. S-a dus cu înfrigurare și a făcut ceva de lucru pe acolo să vadă cum va da mama lui un test. Și iată că au apărut două surori, pacea Domnului, poate s-au rugat, poate nu, dar la un moment dat una și apoi amândouă a zis, știi, soră, ce a făcut fata locutare, s-a încurcat cu unul. Și Duhul Domnului a șoptit fratelui, acum fii atent, dacă va lua mama ta testul sau nu. Și l-a luat. Și a zis, sărmana, a înșelat-o diavolul. N-a vegheat, nu ne-a rugat destul pentru ea. Hai să ne rugăm ca Dumnezeu să o ierte, să se îndure de ea, să o ajute să se ridice. Și s-a întâmplat cum i s-a promis acelui proroc. Dumnezeu a ascultat și a binecuvântat rugăciunile mamei lui. Dacă vreți să ne asculte Dumnezeu rugăciunile înălțate pentru noi, întâi să ne rugăm pentru alții. Și Dumnezeu, care ne ascultă și rugăciunea și ne vede și comportamentul, să ne fie binevoitor. Și în încheierea acestei idei, voi face referire la ultimele versete, niciun pom bun nu poate face roadă rea. Insist asupra ideii acesteia. Dacă avem un comportament rău, el nu-i dictat de ce ne-au făcut alții, ci de ceea ce este în noi. Dacă dai cu bâte în cireș, n-o să vină cireșe amare dacă e dulce. Poți să-l tai. Tot numai cireșe dulci poți culege din el. Că spunea Domnul, nu se strâzi mochine din spin. Și
nu se culeg struguri din mărăcini. Omul bun scoate lucruri bune. Așadar, dușmanii ne ajută să ne identificăm natura, să vedem dacă suntem sau numai ne-am închipuit că suntem fii acelui prea înalt. Să aruncăm o scurtă privire și în tabăra cealaltă, la păcătoși. Ei au două măsuri. Una cu prietenii lor, așa cum am citit că ei dau cu împrumut, fac bine și le stă în cap. Chiar de când fac bine și așteaptă, dacă se întârzie răsplata, cum vor primi înapoi, poate chiar cu dobândă. Da, dar dacă cineva se comportă rău cu ei, să vezi atunci cum se dovedește că n-au numai flori, au și sabie la spate. Și odată fac stânga împrejur și îți dau replică. Asta iară m-a întărâtat dintotdeauna și ce-o fi la Dumnezeu. S-aud în familie sau chiar în frățietate când cineva spune o vorbă, să-i o întorci. Asta nu-i de la Duhul Sfânt nici de cum. E comportament de păcătos. Ba încă mai spun ceva și de om nepriceput. Că măcar dacă ar fi un om înțelept, s-ar abține, chiar dacă înăuntru lui are răul. Dar credinciosul nu are nici înăuntru răul. Că și Haman a știut să se stăpânească la poartă, numai acasă și-a dat drumul. Și Absalom s-a controlat la vorbe, dar înăuntru lui plănuia uciderea fratelui său și până la urmă Satana l-a și ajutat să o realizeze. Da? Așadar să n-avem două măsuri. Că ele, repet, nu sunt dictate din exterior, ci dezvăluie natura fiecăruia. Îmi vine în minte un caz, un frate nu s-a căsătorit la tinerețe, până la urmă a vrut să se căsătorească, a vorbit cu o soră, pocăiți amândoi, de o vârstă apropiată și el tot nu se decidea, că dacă se decidea mai repede, se însura mai repede. Și fata asta își pierduse răbdarea. Și a zis, dragă, dar când te hotărăști să-mi spui da sau nu? Și s-a dus la un proroc și iese un cuvânt de prorocie astfel. Domnul nu-ți spune acum nici da, nici nu, dar în scurtă vreme tu vei afla dacă e da sau nu. Pleacă de acolo, sună fata și spune, ei, ce cuvânt a fost? Și îi spune, Domnul nu mi-a spus nici da, nici nu. Și începe ea și spune, băi, ce crezi că mă por și aștept? Și-a dat drumul. Și el și-a amintit de descoperire. Aha, așa se interpretează, că în scurtă vreme voi înțelege dacă e da sau nu. M-ai lămurit. Gata, spun că e nu. Dacă așa te dezlănțui, îți dai seama că n-am de gând să te duc acasă. Dragii mei, astfel de situație trag perdeaua și se vede nu doar ce în vitrină, se vede și în camera din spate, acolo unde Dumnezeu ia analize, căci vrea să fim așa ca El, nu precum păcătoșii. Îmi pare rău de unii tineri băieți sau fete care se căsătoresc cu câte un firesc, și apoi își dau seama, vai, că nu l-am cunoscut. Dacă nici n-ai întrebat măcar pe Domnul care îl cunoștea și te-ai dus numai cu ochii tăi și te-ai uitat în ochii ei și inima e nespus de rea și de înșelătoare și apoi îți dai seama, după ce ai făcut legământul ca și Iosua Gabaoniții, pe când ajungi la merinde,
Să vezi ce au în traistă, ce au în cap, ce natură au. Atunci te lămurești pe cine ai dus acasă. Și dacă cineva e într-o asemenea situație, are ocazie să se pocăiască. Că spune în 1 Petru 3, pentru familie, în 1 Petru 2, pentru serviciu, dacă e un slug, un patron, nu nici bun, nici blând, sau un sos care n-ascultă, să fie câștigat prin purtarea bună a celui credincios. Așadar, să fim atenți cu păcătoși și să nu-i stârnim, să ne purtăm cu înțelepciune cu cei de afară, iar noi să ne purtăm cu toți așa cum s-ar purta Dumnezeu cu ei. Dumnezeul nostru cel prea bun și Mântuitorul nostru drag, Dumnezeu să ne ajute să-i semănăm să fie cum scrie la Efeseni 4, nu mai trăiți, scrie de la 17, cum trăiesc păgânii. Versetul 20, dar voi n-ați învățat așa pe Hristos, că și astăzi ne-a mai ținut Domnul Iisus o predică, eu nu l-am citat. Și dacă cel puțin l-ați ascultat să vă dezbrăcați de omul cel vechi, care e cu scandal, cu supărări, cu polițe de plătit, să vă îmbrăcați în omul cel nou făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințenie pe care dă adevărul. Amin. Trecem la punctul 2. Și atât este, 1 și 2. Spune Scriptura în textul citit, sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos, că dacă ne vom comporta așa ca fii al lui Dumnezeu, citesc versetul 35, răsplata voastră va fi mare. Cât de mare? Că Dumnezeu cel prea înalt care face daruri pe mărimea lui ca Solomon i-a dovedit împărătesei din Seba că e mai sus și prin darurile care i le-a dat, nu doar prin răspunsurile ce le-a primit. Și în raport cu păcătoșii punea Domnul tot mereu întrebarea, dacă faceți bine numai unora, ce răsplată vi se cuvine? Adică păcătoșii nu se aleg cu mare lucru. Vin în ajutor cuiva cu o zi de muncă și săptămâna viitoare zice, știi, ai zis că vii și tu la sapă. Și atâta tot. E ca și cum ar munci el două zile și nu s-a ales cu nicio răsplată. Ba, mai cheltui și cu drumul. Dar dacă faci bine, în primul rând îți dă Dumnezeu răsplată. Și răsplata lui ține de domeniul veșnicilor, a nemuririi. Îți plătește Dumnezeu în valută cerească. Că e ceva să faci bine la săraci, dar e mai ceva să faci bine la dușmani. E bine să te rogi pentru evanghelizarea celor ce nu-i cunoști, dar să te rogi pentru cei ce te blastămă, este cel mai mare coeficient. Răsplata voastră este mare. În rest, scrie că ai răsplată. Dar asta e mare. Pentru că adevărul este că e cel mai greu să faci asta, nu? Și Dumnezeu răsplătește pe măsură. Așa că dacă vă vine greu, gândiți-vă la răsplată. Că și Petru, când a zis, Doamne, dar uite ce am lăsat. Bine, Petre, stai liniștit că îți dau răsplat. Deși n-ar trebui să ne se ducă gândul acolo, dar ne ajută. Îmi vine în minte ce relata un frate că el a lucrat la mine. Dar știți, poate fi exploatare în subteran sau exploatare la suprafață. Și când cei de la suprafață comiteau o greșeală, îi muta disciplinar în subteran. Și când cei din subteran făceau ceva rău,
îi muta disciplinar în carieră, la suprafață. Și spunea interesant că nu erau mulțumiți nici unii nici alții de mutare. Și s-a gândit de ce. Pentru că cei de la suprafață se uitau la condiții. Să fie soare, să nu fie toxicitate mare, să nu fie riscuri așa ca pe galerie. Se uitau la starea de moment. Cei de la subteran se uitau la salar. Era mult mai mare. Și când îi muta la suprafață, spunea, da, dar luna asta o să fie leafa mai mică. Depinde la ce ne uităm. La situația de moment sau la răsplata veșniciei. Și veșnicia e lungă, lungă de tot. Și Dumnezeu răsplătește tare bine. Așa că nu suntem pierduți. Noi n-am păgubit. Că ei nu ne-au dat înapoi ce le-am dat. Nu! Spune Scriptura la Efeseni, capitolul 6, și poate unii ați avut situații în care ați muncit și patronii nu v-au plătit. Citesc versetul 6. Slujiți-le numai când sunteți sub ochii lor, ca și cum ați vrea să placeți oamenilor, ci ca niște robi al lui Hristos care fac din inimă voia lui Dumnezeu. Slujiți-le cu bucurie ca Domnului. Atenție, versetul 8. Că știți că fiecare, fie rău, fie slov, va primi răsplata de la Domnul după binele care îl va fi făcut. Când cineva te-a nedreptățit și nu-ți dă bani înapoi, tu nu ești în pagubă. Îți rămân acolo să adună dobândă până vine Domnul și îți va da el. Dar dacă te superi și îl vorbești de rău că nu ți-a mai dat bani înapoi, nu mai te alegi cu răsplată, respectă întru totul contractul făcut de Domnul pe muntele fericirii. Și fericire vei avea. Iată un al doilea câștig. Textul nostru ne spune, Luca, la capitolul 6, versetul 39, poate un orb să călăuzească pe un alt orb? Nu vor cădea amândoi în groapă? De ce fac oamenii rău? Sunt orbi. Nu văd, nu știu, nu înțeleg. Și dacă tu ești tot ca el și răspluși cu aceeași monedă, sunteți amândoi orbi. Și o să dați în groapă. Dar dacă tu vezi groapa, că ai ochii deschiși, nu procedezi ca și el, că tu vezi departe prin credință, vezi și răsplata, mântuirea. Și atunci îi dai ideea. Și când vede că tu n-ai căzut în groapă și nu ai răspuns cu aceeași monedă, îi dă de gândit. Cum zice Pavel la Roman 12, adun cărbuni pe capul lui. Și dintr-o dată stă și se gândește, măi, a zis Saul, a avut un revirement de moment. Eu ți-am făcut rău, măi, David, și tu mi-ai făcut bine. Cum se explică? Da, dragii mei. Deci nu doar că suntem răsplătiți, putem să-i câștigăm pe ceilalți, cum spune 1 Petru 3 despre nevasta cu bărbatul nepocăit, că poate fi câștigat fără cuvânt. Cum? Prin fapte. Unii nu pot fi câștigați la prima faptă bună, cred că e din întâmplare. Sau că de frică nu te-ai purta rău cu el. Dar când vede că și azi și mâine tu ai tot roade bune, că așa ți-e soiul, până la urmă își dă seama. Scrie acolo Petru în continuare, 1 Petru capitolul 3, citesc de la versetul 13. Și cine vă face rău dacă sunteți plin de râvnă pentru bine. Nu ne poate opri nimeni. Așa e pornirea noastră spre bine. Și apoi scrie pagina din stânga 2 cu 10, să aveți o purtare bună, pentru că ceea ce vă vorbesc de rău, ca prin niște făcători de rele, prin faptele voastre bune pe care le văd, să slăvească pe Dumnezeu în ziua cercetării. Să recunoască faptul că ești pocăit. Mi-amintesc că am fost odată într-o familie, familia în vârstă era numai sora credincioasă, el era nepocăit și avea un băiat căsătorit în casă.
Au insistat să mergem să servim masa și bărbatul ăsta nepocăit era puțin băut, dar nu era scandalagiu. Dar așa, ca bețivii, bun de vorbe. Și zice, eu știu cum e pocăința. Da, vă spun eu ceva. Noraș cu băiatul-s pocăiți, dar baba nu. Când mă îmbat, ei n-au treabă cu mine, mă servesc de parcă aș fi treaz. Da, dragii mei, cei din lume văd asta. Și le place la cei din lume ca și o motivație ca să nu se pocăiască. Eu ca cine să mă pocăiesc, ca și cu tare? Și dacă e prea acolo vreun sfânt, da, da cu tare. Apoi ăla e pocăit, dă-i, ia-te după ăla. Și unii chiar țin cont de câte un pocăit. Și Dumnezeu are astfel de sfinți presărați printre noi. Și putem fi și noi care vrem unul dintre ei, fie acelui preanalt care nu se poate să nu fie văzuți. N-ai cum, că ei sunt mai înalți ca cel preanalt, ies în evidență. Prin comportamentul lor nu-s pitici ca ceilalți păcătoși, că pe când dau să crească vine unul rău în calea lor și iară s-a oprit din creștere. Iară s-a pleacă și iară răspund cu aceeași monedă păcătoasă că altceva nu știu, Doamne, îndură-te de ei. Așadar, dragii mei, mă opresc aici că lecția asta nu-i lungă la predat, e lungă la împlinit. Vă reamintesc doar temele pentru acasă. Spunea Domnul Iisus Hristos aici, Luca 6 de la versetul 27. Un cuvânt care l-am lăsat acum la urmă. Iubiți! Și în iubiți se cuprinde și rugați-vă și faceți bine și binecuvântați și dați cu împrumut și nu judecați și nu osândiți și iertați. Toate le are iubirea în sac. Și de orice nevoie numai scoți și dai. Ce nevoie? Ca Dumnezeu, care are de unde să dea la toți. Ceilalți nu au ceea ce noi avem. Noi ne-am întâlnit cu Învățătorul, cu Domnul și vrem să fim ca El, desăvârșiți. Și cum vă spuneam într-o a doua parte, pentru asta Dumnezeu ne răsplătește. Dar de altfel ce răsplată mai mare decât să moștenim împărăția lui Dumnezeu? Că toți păcătoșii vor pieri și dacă sunt în Sion, cum spune Isaia 33, vor fi îngroziți și rămân spun, cine va putea să stea lângă niște flăcări veșnice? Ăștia care fac bine la toți, care se roagă, ei n-au probleme. Și nu doar că vom fi fiii celui preanalt, poate ei motivăm și pe alții să devină și ei fiii celui preanalt, îi câștigăm prin faptele noastre, prin comportamentul nostru evlavios care vorbește, care îi face să vadă și pe cei ce nu vor să vadă. Noi alegem. Ce vom face? Dumnezeu dă răsplata, iar ceilalți vor alege și ei ce vor face. Vor deveni fii acelui preanalt ca și noi sau vor rămâne păcătoși în continuare. Să-i cucerească iubirea noastră, de fapt iubirea Domnului prin noi și pe ei. Și noi să rămânem în iubirea o care Domnul ne-a cucerit, că de la El am învățat. Și spune iarăși în final, binecuvântat să fie Dumnezeu cel preanalt, ziditorul cerului și al pământului, binecuvântat să fie toți fiii săi și până un alt îi binecuvântăm și pe ceilalți, în nădejdea că ne vor deveni frați. Doamne ajută! Amin!